Deschisem slavul ăsta din Gangster Vegas. Hai să începem. Aparent, mi-am luat o mască nouă și o armă nouă. Puteți vedea. Toate sunt noutăți, mi-am luat și mașină nouă. Ok. Hai la avioane! Ok. Hai să facem și noi o concluzie. Ce? Abia jumate. Și. Ai, frate. Nu o să mă las până nu ajung în ceruri. Și să mă dau cu parașuta aia. Bine, brigade! Avionule! Pot să zbor dacă cred în Dumnezeu. Yeee! Motherfucker! Wow, te-ai foarte. Ok. De ce pe mut? În fine. Prietenia mea cu porcii s-a sfârșit. Mi-am mâncat cartofi prăjiți. Care cartofi? Cei de la sandvișul meu. A crezut probabil că sunt pentru noi. Ok. Hai din nou la avioane! Hai din nou la avioane! Nu mă las până n-ajung la avioane. Da. Acum pușca. Puii mei ies de aici. Așa, și acum vin așa. Și acum așa. Și gata. Ți-am preparat fereastra. Te costă $170. Treceți-vă pe listă. O să fiu milionar. Ok. Aparent am murit. Hai ce să închei și explode. Nu o să vă găsesc prin